Și eu sunt absolvent de liceu militar, spuneam, am terminat la Alba Iulia. Acolo îmi aduc aminte de un profesor de sport. Știi, noi la liceu militar, bănuiesc că și la voi era la fel, aveam câteva probe la sport. Era o probă de 1000 de metri, una de 1500 și una de 5000 de metri. Toate probele aveau același grad de dificultate și o să mă întrebați cum aia de 5000 de metri era la fel de grea ca aia de 1000. Uneori era mai grea aia de 1000 decât aia de 5000 de metri, pentru că tempo-ul în care trebuia să alergi era diferit. Dar un lucru știai întotdeauna. Știai că după 1000 de metri se termină, știai că pe ultima turnantă poți să alergi, să-ți dai duhul din tine, puteai să știi asta, puteai să știi că se va termina. Și toți, ca să obținem timpul ăla necesar să trecem examenul ăsta, băgam pe ultima 100 de metri și scoteam tot ce puteam din noi. Dar era unul dintre profesori care făcea următorul lucru. Câteodată la antrenamente ne punea să alergăm și nu ne spunea cât trebuie să alergăm. Și începeam să alergăm câteva ture, eram deja obosit. Nu știam cât mai trebuie să alergăm. Și atunci, în momentul ăla când eram deja obosit, ne spunea: băieții, mai aveți 40 de ture. 40 de ture era un număr imens. Era mult prea mare. Știam că nu putem să facem față, știam că nu o să rezistăm. Ne rugam să nu fie totuși 40 de ture, dar cine știe, puteau să fie. Senzația aia că nu știi când se termină, că sfârșitul pare atât de departe, ne termina psihic. Și o să vă spun că medicii de aici din Suceava nu știu când se termină. Eu am venit, încerc să fac tot ce pot, încerc să-i ajut, dar știu că peste un număr de zile, peste un număr de kilometri, mă voi opri și voi pleca. Ei nu știu. Ei au 40 de ture. Din punctul meu de vedere, oamenii ăștia sunt eroi. Apoi îți mai spun cine mai cred eu că sunt eroi. Haideți să ne imaginăm puțin cum se vede terapia intensivă prin ochii unui pacient. Un om care stă în pat cu o mască de oxigen și peste masca de oxigen cu o mască chirurgicală. Simte că nu are aer, bai cald, bai frig, poate e foame, nu are aer nici măcar să mănânce, nu poate să-și dea jos masca de oxigen. Și în jurul lui se plimbă oameni îmbrăcați în combinezoane albe, fără față, cu niște ochi aburi, cu niște viziere și nu are cum să fie decât o imagine absolut înspăimântătoare. Și acești oameni, din punctul meu de vedere, sunt eroi. Rezistă și ei cum pot. Eu am datoria să încerc să-i ajut. Asta e datoria mea. De asta am fost chemat aici, de asta mi-am ales meseria asta. Și nu cred că este momentul să cădem iarăși în această greșeală a identificării unui singur erou. Nu o să funcționeze, niciodată n-a funcționat. Acum, în ultimul ceas, trebuie să înțelegem că toți suntem eroi, toți trebuie să muncim împreună, să fim împreună. Și în spatele mesajului meu mai este ceva. Poate te întrebi ce m-a motivat să îl scriu. Am venit într-o sâmbătă și cred că luni sau marți, noapte, nu mai țin minte, am intrat în prima tură. Cu mine în tură a fost repartizat un coleg de aici din Suceava. Pot să spun că după tura aceea, făcută împreună, mă simt foarte apropiat de el. Simt că e ca și cum ne cunoaștem din totdeauna. Simt că vibrăm împreună. Și m-am gândit, oare de ce? Oare de ce se întâmplă lucrul ăsta câteodată când întâlnești pe cineva și în timp foarte scurt ajungi să crești o legătură care poate dăinui uneori ani de zile. Răspunsul este suferința. Am trecut prin aceeași suferință împreună, noi doi, eu și cu el. Episodul acela pe care eu l-am relatat în postarea mea, în episodul acela, el era lângă mine. El a fost camaradul meu. A fost martor și partener în acea luptă. Exact. Exact. Și atunci am vrut ca toți oamenii să simtă același lucru. Toți oamenii să fie parteneri, să facă parte din aceeași suferință. Pentru că așa, la final, vom fi împreună. Daniel, vorbești despre camaraderia cu colegii din Suceava. Nu știu dacă ești la curent, trebuie să te întreb. Sunt și opinii cum că armata a impus acolo un regim spartan, un regim draconic. Cum vezi tu din interior? V-ați dus acolo să impuneți un program militar, să Haideți, transformați personalul în soldați? Ce se întâmplă acolo? Uite, să nu-și închipuie cineva că în curtea spitalului sunt 10.000 de militari cu arme automate, că mărșăluiesc peste tot militari cântând treceți batalioane române sau că în timp ce îți faci activitatea pe secție, cineva te supraveghează cu luneta. Nici vorbă, militarii nu au călcat pe secție. De fapt, toți militarii sunt o mână de oameni. Eu am cunoscut prima dată pe cei care au fost însărcinați, să preia conducerea, să zic, trebuie să vă gândiți cu toții. Că uneori, și asta mi s-a întâmplat tuturor, mie personal mi s-a întâmplat, am avut de-a lungul timpului perioade foarte încărcate în care am avut și eu și soția mea multe examene și dimineața ne trezeam, mâncam, dacă mâncam ceva, mergeam repede la serviciu, ne întorceam înapoi și trebuia să învățăm, să citim, ne culcam târziu și după câteva săptămâni, locuința noastră arăta
absolut îngrozitor. Toate hainele din dulapuri erau pe canapeaua din camera mare și la un moment dat nici nu mai știam. Le-am pus acolo că le-am luat de pe uscător sau sunt murdare. În coșul de rufe murdare nu mai era loc, era un malder, vasele din chiuvetă, nu mai aveam cu ce să mai mâncăm. Pentru că nu aveam timp să facem ordine. Ok, și la un moment dat aveam timpul ăsta și trebuia să ne apucăm să facem ordine. Și mi-aduc aminte cum intram în casă și nu știam de unde să mă apuc. Efectiv, nu știam de unde să mă apuc. Primele ore mutam lucruri prin casă și aveam senzația că fac mai multă dezordine decât ori. Senzația asta o arunc aici în discuție pentru că cred că sunt mulți care au trăit-o. Așa să te gândești că oamenii aceștia care puteau să stea acasă cu familiile lor și să uite la televizor cum se întâmplă tot ce se întâmplă în Suceava, au fost chemați aici. Ei puteau să refuze, sunt convins de asta că puteau să refuze, dar n-au făcut-o. Încă o dată, nu i-am cunoscut dinainte. Acum i-am văzut prima dată, ne-am întâlnit la primul briefing când noi am ajuns aici. Mi s-a părut că pun problema foarte corect. Mi s-au părut niște oameni extrem de implicați și care suferă alături de toți cei care suferă aici. Dar în primele momente, zile, dezordine era atât de mare încât și ei au fost copleșiți. Să nu vă închipuiți, au avut la dispoziție totul. N-au avut. Au încercat să improvizeze acolo unde lucrurile nu au funcționat cum trebuie și au învățat pe parcurs. Acest parcurs este de câteva zile. Deci ei sunt aici de foarte puțin timp și cred că oamenii s-au speriat puțin. S-au gândit că armata le va modifica într-un fel modul de lucru, le va influența activitatea lor profesională. Dar să știți, nu aveți niciun dubiu pe ei, această mână de oameni, da, sunt militari, dar dincolo de asta sunt și ei medici și ei au venit aici să vă ajut și o fac cum pot și ei. Și nu mi-e greu să vă spun că sunt momente cu siguranță în care și ei sunt depășiți de situație, așa cum am fost și eu. Și e normal. Este și problema asta a comunicării. Știți cu toții că eu nu cred că cineva dintre cei însărcinați cu informarea voastră a încercat vreodată să ascundă sau să distorsioneze realitatea în vreun fel. Dar o să încerc din nou să vă dau un exemplu. Știe toată lumea o, nu știu cum să zic, o glumă, o anecdotă. O anecdotă, îi mulțumesc. Operația a reușit, pacientul a decedat. Și oamenii impută această comunicare unei erori medicale, profesionale, dar umane. Dați-mi voie să vă mai deschid o poartă către sufletul și mintea noastră a medicilor. Chirurgul, cel care intră în sala de operație și trebuie să facă o intervenție chirurgicală, el nu își poate permite ca în momentul acela de concentrare maximă să realizeze că ceea ce operează el este o ființă umană. Nu poate. Dacă ar face lucrul ăsta, operația nu ar reuși. Colegul și bunul meu prieten mi-a povestit următorul lucru. În primul an de rezidențiat, în sfârșit a venit rândul să facă și el, să înceapă operația, să facă prima incizie. Ce înseamnă asta? Înseamnă să primești un obiect ascuțit în mână, care taie foarte bine, să-l apropii, apoi să-l apeși pe tegumentul pacientului, doar atât cât trebuie, și să trasezi o linie însângerată prin pielea unei ființe umane. Mi-a spus că prima dată când a făcut acest gest minim chirurgical, nici măcar nu a zgâriat pielea, pentru că nu a putut. Un alt exemplu. Eu sunt anestezist. Eu fac anestezia, adorm pacienții înainte de operație și apoi chirurgul operează pacientul. Uneori se întâmplă ca unul dintre drogul, dintre medicamentele pe care noi le administrăm, să ajungă într-o concentrație prea mică. Se numește paralizant muscular, care paralizează pacientul, dar nu îl relaxează musculatura. Și uneori doza scade și pacientul tușește sau face o mișcare în timp ce chirurgul operează. Nici o singură dată chirurgul nu spune pe un ton detașat, profesional, anestezistule, te rog să îți îmbunătățești tehnica anestezică și să îmi faci munca mea, să-mi ușurezi munca, da? să-ți faci datoria. Niciodată nu spune așa. Și se sperie și răspunde într-un mod visceral, atenție, pacientul se mișcă. Răspunsul nostru al anestezistilor este întotdeauna, sigur că da, pentru că este în viață. Dar în momentul acela, acest răspuns vine să îi deruteze pe chirurg, pentru că ei au nevoie să vadă un câmp chirurgical. Totul este verde, cu o singură gaură în mijloc, unde ei trebuie să acționeze. Așadar, ei au nevoie de acest tip de detașare. Noi trebuie să îi lăsăm să se detașeze în felul acesta pentru o durată limitată. Eu, sigur, întotdeauna am promovat reatașarea după operație, dar în timpul operației
el trebuie să se detașeze complet. De aceea, chirurgul va ieși afară și va spune, operația a reușit. El va fi sincer. El nu știe nimic altceva. El și-a făcut o intervenție chirurgicală. Și apoi vine anestezistul și spune, nu-i prea bine. Să știți că nu-i prea bine. De ce vă spun asta? Pentru că aceste vești oribile sunt greu de dat și nu mulți le pot da. Dar printre cei care o fac frecvent sunt medici anesteziști. Noi suntem, mulți mi-au zis că sunt acolo în prima linie și am zâmbit pentru că eu știu că sunt de fapt în ultima. Eu sunt ultima verigă. Dincolo de mine nu mai este nimic. Nu neapărat de mine, ci de medici anesteziști. Noi suntem cei care negociem cu Dumnezeu o clipă, o oră, o zi. Rare ori o săptămână din viața pacienților noștri. O negociem. Mihai, ce ai spus soției înainte să pleci de acasă pentru încercarea asta? Cu câteva luni înainte am primit sau am fost întrebat dacă vreau să plec într-o misiune în afara țării. Misiunea era de evacuare aeriană, Medevac, în Africa și am refuzat. Am spus că eu nu, în primul rând mă simt nu militar. Mi se părea că, deși, sigur, dincolo de promisiunile pe care țara noastră le face, de alianțele în care suntem implicați, eu am simțit că nu este locul meu acolo. Și am spus soției atunci că nu vreau să mă duc și motivul pentru care nu vreau să mă duc este că rolul meu cred că este alături de pacienții din România, nu de cei din Africa. Și acum, după câteva luni, într-o dimineață, sunt sunat să vin la adunare și la adunare mi se spune că plec la Suceava. Cunoșteam câteva lucruri despre situația de aici, am înțeles din prima. Practic, comunicarea mi-a fost făcută în lift, de către comandanta mea. Și i-am spus soției, uite, ții minte atunci când am spus că nu vreau să mă duc să survolesc cu elicopterele prin Africa. Ei, acum sunt românii noștri, sunt pacienți. Am nevoie de medici, n-au nevoie de soldați. Eu sunt medic și nu mă cheamă să trag cu pistolul, mă cheamă să îi tratez. Și eu nu știu să trag cu pistolul foarte bine, dar în ultimii mulți ani am învățat cum să tratez pacienți. Aveți și tot ce vă trebuie acolo la spital. Cum este o zi din viața ta? Cât de greu este să stai în echipamentul ăsta de protecție o tură întreagă? Fizic este extenuant. Aseară cel puțin mă dureau picioarele și activitatea medicală este dificilă. Adică dacă ar trebui să stai pur și simplu în echipamentul acela, poate că ar mai fi cum ar fi, dar noi trebuie să ne continuăm activitatea. Avem niște proceduri de făcut în timpul ăsta și echipamentul face totul să fie mult mai greu de realizat. Cu toate astea, nimeni nu se plânge că echipamentul este greu de suportat. Pentru toți, cred că apăsarea mai mare este cea sufletească. Ai vrea să-i ajuți pe toți? Ai vrea să-i salvezi pe toți și simți că ești doar un om și că la un moment dat va trebui să iei o decizie? Sigur că da. Este, așa cum spunea un alt prieten, este ca și cum ai sta în fața unui baraj care s-a rupt și curge spre tine un puhoi imens de apă și tu stai cu mâinile întinse și te bucuri dacă prinzi un peștișor din aia mulți care trec pe lângă tine. Și dacă ai prins totuși unul, te bucuri pentru el. Știi că nu poți să-i prinzi pe toți, știi că e imposibil, dar trebuie să încercăm. Mihai, știu că timpul tău e prețios. Ultima întrebare e de fapt o rugăminte. Aș vrea să te rog să dai un mesaj pacienților care sunt acum în spitalul din Suceava, dar și locuitorilor orașului Suceava, pentru că spitalul este punctul central acum al luptei împotriva acestei pandemii pentru suceveni. Ce mesaj ai avea pentru ei? Aș vrea să le spun că suntem în suferința asta împreună. Știu că ei suferă, le înțeleg suferința și noi suferim alături de voi, dar împreună eu cred că vom reuși să trecem peste asta. Nu vă pierdeți speranța și luptați-vă și voi cu ce aveți la dispoziție. Dacă tot ce puteți să faceți este să rămâneți prin casele voastre, faceți asta. Dacă puteți să ajutați pe colegii voștri, medici și asistenți și personal auxiliar din spital, faceți-o cum puteți. Dacă sunteți pacienți, rezistați. Împreună vom reuși până la urmă să învingem. Mihai, mulțumesc și îți promit că încercăm să ținem, să te ținem la curent cu tot ceea ce putem noi să facem de aici și o să te rog să accepți din când în când să ne mai povestești ce se întâmplă acolo. Sigur. O zi bună, Mihai. La fel.